Doamnelor și domnilor, aplauze furtunoase pentru Tsociu și Palade! A sosit întâi de mai... Ta-ba-ba-ba! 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 Ia sărbătoresc unul mai mulțitore. Ia să vă... Viorico, bagă coastele! Hai! Unu mai muncitoresc! Bă, bă, Cornele! Ce e asta, bă, ce muzică e asta, hă? Nostalgic sau te-ai ramolit? Ia zi! Nostalgic, tăticule, nostalgic! Alea au fost cele mai bune vremuri, să știi! Așa e! Râde iarăși primăvara! Da, bă, erai vesel că aveai dinți! De-aia ți se pare ție! Ai uitat că n-ai mai voie să spui nimic, să vorbești nimic, să bagi o gongă, să bagi o aia! Oricum, eu eram un pic mai tăcut, așa, da. Știi? Nu m-a deranjat, înțelegi? Ce om, băiatul, ai venit să facem unul mai împreună? Trec rânduri muncitori! Bă, cum era mai simit de aha, ia uite! Ia uite ce mici am făcut aici, ce de gol sfârie grătarul. Da, da, așa sfârea și pe vremea noastră, sfârea, dar era gol. Nu găseai mici nicăieri, lasă, termină-te cu asta. Fă și tu ceva mai normal așa și îmbracă-te. Ce te-ai îmbrăcat așa, mă? Zici că arăt că un bătrân de la din 1980. Ia uite și cu sandale decupate. E de la... Te deranjează mod. Gogule, m-am îndrăgostit de viața mea. Trecutul. Trec rânduri muncit. Cum era, mai ții minte cum? Dar și tu cum arăți, frate, mă. Ia zi, ha? Da, mă. Ia, ha? Ca un adolescent. Ha? Ca un adolescent care a dat bacul pentru a patra oară. Foarte frumos să mori. Și cu asta ceva. Și te muți, te agonii nevastă-ta de acasă. Da, no, băi, Cornele, uite-te puțin la mine, plec la mare, unde se face 1 mai pe modern, ai înțeles? 1 mai pe modern. Hai, zi! Zi, mă! Ce, mă? Zi, mergi și cu mine? Hai! Unde, mă? Unde? La mare. Ești nebun la cap. La mare, bă, eu la Mamaia, tu la Techirghiol. Unde, mă? La Techirghiol. Păi, sufăr de ceva, sără? Da, de sărăcie. Trec, ai făcut, mă. Păi mici, bă, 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 n-ai putut, bă, să iei și tu un porc întreg, cum face toată lumea, a? Păi am luat, bă, de toate, am luat organe, adică... am luat ficat, am luat splină, am luat rinichi, am luat ficăței. Da, da, bravo, ficăței de porc, ești nebun, unde ai văzut ăsta? Era porcul mic. Era porcul mic. Ți-ai luat porcul pe bucăți și ai zis să-l ansamblezi acasă. Nu că le-am luat, mă, frumos, să mâncăm noi în grătar adevărat de rând, de 1 mai, nu? Cu o sărbătoare, trec rânduri, rânduri mult. Cum să stă, bă, tovarășul acum aici? Da, ne făcea cu mâna la toți. Da. Ce vremuri. Și noi toți cu mâna eram, da, eram. Cine ne mai face acum cu mâna? Nu mai ne face nimeni, ai dreptate. Da, da, vezi? Gogule, te știu același de-o viață, așa ai rămas. Așa cum mă știi de-o viață... Da, fiță, bombă. Fiță, bombă. Ha. Mână spartă, bă. Mână spartă asta aici, bă. Cum se duci, bă, la mare de 1 mai? Păi cu banii care îi dai acolo, facem un chef aici 10, 2 da, săptămâni. 10, mâncăm, 10, bem, ne 10. Îmbătăm, ne culcăm, Cornele, ne trezim. Cornele, așa e acum, bă, înainte de 1 mai te duceai pe stadion, băteai pase de filare, uite-i, te-i bat, da. Uite-i. Da, ia uite că se ardă și la mici, mă ții de vorbă. Și ușor, perpelește-i. Și acum te duci în club și stai și bați pasul pe loc. Înțelegi? Ha, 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 ha. Stați acolo să moară mama ca sardinele stați. Păi da, mă, le-ai... Îngrămădiți da. Una, uite așa stați. Da. Pe la club, da. Da. Ia fine, mă, lasă-mă, că tu nu știi, da, mai. Așa e moda, băi. Acum mă duc direct la mare și-mi iau o roabă. Pac! Ești nebun la cap. De ce? Dacă te prinde nevastă, s-a te calcă între picioare. Băi, te omoară. Ia uite-l, bă. Ia uite-l, bă, înfechitul, bă, o roabă de șampanie, 3.000 de euro! Pac!
bombă! Elecu! Eu am muncit tot anul și am strâns banii ăștia. Mă duc, bă, acolo să vezi ce panoramă fac în club. Rac! Vin femeile la mine ca buștele, bai, să vezi tu cum e. Vin acum, văd, șampania, puf, să și așează, puf, da, puf, da, și să vracă, puf, da. Vezi, vezi, frecat. Ăsta e litoralul, băi. Mă duc la Agăța, Cornele. Mă duc să-mi trăiesc viața, Cornele. Litoral, puf, tac, puf, tac. La Agățat, agiși. Ce cauți tu un club că n-am înțeles? Că știi cum e ăsta cu clubul? Înțelegi când te duci noaptea la casa acum? Știi că e ca mâncatul pe întuneric. Adică? Tu nu știi pe ce pui mâna, aia nu știi pe ce pune gura. Da. Fec! Rându-rându-rându! Cornele! Bă, scuză-mă, știi că te iubesc, dar ești depășit mâncată. Ce să mă... Păi tu nu înțelegi sentimentul ăsta de libertate. În momentul când te urci în mașină, ai băgat două, treia, pam, și ai luat pe autostradă și pam, ta-na-tau, pe autostradă stai ca proasta în trafic acolo 7 ore. Păi bă, de că stai în mașină ca frate, stai tu cu mine aici să facem noi un chef de zile mari, să sărbătorim un trei culori, da. Cunosc pe lume. Îl am și pe tovarășul, da, înregistrat, da. Îl bag acum. Bem un șpriț, ați spus, mă, vagă, du-te, da. Da, nu, da, știi, mă, nimic, stăvară. Da. Ia fii atent. Ce? Simți mici. A? Viorico, vino, dai că luat gătarul foc, vino, da. Simte. Da, da. Ia fii atent. Ia. Bagă-l în nas, simte-l. 4,50 lei de la Cocoșan. Da, da. Republica mărață, ba! Păi, Cornele, bine, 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 mâncăm mici. Și, dar cu ce-i mâncăm? Ce ți-ai scârbăm acum? Cu mâna, cu scobitori, cu genul, n-avem ce să mâncăm mici. Cu scobitori? Da. Păi aduci, mă, și tu o bucată de pâine, niște muștar. De-aia mă duc eu, mă, pe 1 mai mă duc la mare. Nu știi ce vine aia cu niște platouri din alea, trăiască familia ta, ce preparate cu sofisticături, cu fanfite, cu fonfițe, puse cu daia, cu momii, cu mama, de cama, mamă. Băi! Nu știi anul trecut ce am lovit-o. Am luat platoul șefului... am luat platoul șefului bucătar. Bang, the zdang on the mother. Au! Și ce aveam, mă, pe el? A? Cu ce te-ai ales? Cu ce m-am ales? Cu salmonella și toxinfecție alimentară. Bine, în afară de asta, mi-ai adus să străiască familia ta, fii atent la mine, n-ai să crezi, delfin umplut cu hamzii. Delfinul plăcut, am zis. Păi și-a avut, mă, delfinul ăla? Ce? Ha? Am notat cu gura deschisă. Ce te-ai făcut? Am notat cu gura deschisă. Nu mai băi, lasă, nu știu ce l-a adus. Dar mâncați aș gura, mi-a adus așa delfinul. Așa, doar o bucată de palmă, așa. Și cred că l-am plătit tot să străiască familie. Asta e, da, da, fița, fiță. Pac, mață, pac, pac. S-a răcorit. Da. A făcut gogule. Hai să facem șprițul ăla, de când, mă rog, am un vin la rece de nebun. Da, bă, nu, lasă, cum beam noi când era tine, dați că știu, știu. Beam bere, aveam o... Zi, mă, câte bere, da. Aveam o sticlă, două, trei, patru... Zi, mă, care două, trei? Două stelaje de alea de bere. Aia! Două lăși de bere. Mama la aia, mă. Cum dansam la tine acasă. Da. Mamă, făceam petrecerea până dimineața, pustana, da. Badări, vărțau, papiron, aha, da. Bams! M-ai făcut să mă cer cu vecinul, nebunule. Păi bătreala tot timpul în calorifer cu lingura de n-a spart. Te-a apucat smânțeala pe la 3 dimineața. Câtă bere, bă, să bei, bă, nebunule. Na. Acum nu mai bate nici ăla în calorifer. De ce, a murit? A murit pe dracu și a pus căldură în pardoseală. Eu aș vrea să rămân cu tine, sincer să fiu. Dar ce fac cu biletele alea care le-am luat de... Cu biletele? Am o idee extraordinară. Adică? Păi nu stăm noi, facem unul mai muncitoresc aici, nu? Așa? Trei culori, cu nouți, pe lună. Așa, și? Și dăm biletele la nevestă, le trimitem la Mare Gogule. Nu, mi-e frică. Dacă se duc nevestele acolo, le agață cineva și nu mai vin înapoi acasă. Doamne, n-avem noi norocul ăsta mâncat. Ha? N-avem noi norocul ăsta, Gogule. Bă, atunci știu ce facem. Dă drumul la grătar
Dă drumul la muzică, să audă toți vecinii, să înceapă bubuiala și să petrecem 1 mai cum o făceam noi odată. Hei, trec! Rândul muncitorii! Bagă, bă, aici, așa, bă! Dă drumul la mine! Îți gata la mine, muștarul! Alea cu tare, îți dată mine, muștarul! Păi culori cunosc, ia-l pe ăsta, că ăsta-i cel mai tare! Ăsta-i cel mai tare! Despre Romi Cățociu și Corel Palade nu știu ce am putea să spunem decât că chiar, bă, ne bucurăm de fiecare dată când îi vedem și sunt faini. Mai avem ce să spunem. Ce? Au fost teroriști. De ce? Au venit și au pus niște mici pe grătar și au umplut de fum platoul. Au luat și de foc. Miros, că e clar că micii nu erau ce trebuie, nici n-au fost gătiți corespunzător, cum s-au ocupat cu altceva. Da. Da. Dar, da, ne-am întors în timp, ne-am adus aminte. Ce însemna 1 mai pe timpul lui Ceaușescu, cel puțin eu. Bravo! Îți răi, a? Să răi? Dar ce s-a întâmplat că i-a ars, i-a făcut... Păcate i-a smici carbonizați, nu e bine. Ce bun să știi? Bă, l-ai lăsat pe ăsta, s-a bronzat numai pe o parte. Nu ți-a mers solarul, ce? Nu a fost focul cam tare. Dar noi am prins vremurile. Aia, și eu. Aia, exact. Noi le-am prins. Și tu? Da. Nu, și eu. Și eu. Păi cum, ai prins o defilare? Cum să... O, 12 ani. Ai avut o față am de... Am fentat un 23 august. Ai avut o față de pionier vreodată? Da, am lăsat acasă cravata și inelul acela de plastic. Inelul ăla de plastic, ăla, că nu-l aveai. Făceai nod. Făceai premeditat nod cu voi. Eu îl am și acum inelul ăla de plastic. Și îl folosesc și acum. La ce? La stomac? În lege așa și trebuie. Nu, că nu era mai largă. Bravo. Bravo cu oameni. Mâncați. Foarte amuzant. Ce să, nu-s cuvinte de spus aici. Doar te bucuri și te uiți și sper să-ți dea un mic. Chiar? Iartă-mă. Da, mă, că mergem noi să luăm. Delia, ca de obicei, pofticioasă. Da, mă, avem unul. Nu, uitați, mă. Tu mă țic capacul. Da, și muștar. Și pâine. Vină cu muștar. Vină cu muștar. Du-te, vorbeați aici, am argit. Păi ce, că eu am cerut pentru tine. Am grijă, nu, că știu. O, salutare, te iubesc. Și-ți mulțumesc mult. Din tot sufletul. Hai, asta. Stai că n-ai gustat. V-am pupat, la revedere! Mulțumim mult de masă! Să rămână de masă! Vă duc ca în bilete! Te iubesc! Plec! Rândurare! Iată-ți culori! Nu lăsați să mă ducem! Se carbonizați! Andreea Stoica! Ia! Ce? Ți-am zis că-i crazy, fii atent! E un manifest! Yeah! Bună seara! Bună seara! La mine, la coafor, aflu o groază de secrete despre lumea în care trăim. Yeah. Adică, de exemplu, știm că ceea ce vedem nu e ceea ce e de fapt. Așa. De exemplu, cu avioanele astea, v-ați întrebat vreodată? De ce lasă dâra aia în spate? Care-i faza cu ele? Care-i? Cu dârele. Cu dârele, exact! V-ați întrebat! Pe ce aruncă cu o travă? Da? Și-a zic unii. Adevărul este că ăștia împrăștie praf special cu puterea de la motoare. Ce praf? Praf de stele! Care e faza cu durere de la avion? Vrăjeală. Trebuie să scape ceva avionul, dacă el funcționează pe un combustibil, da? Dar nu s-a gândit nimeni la momentul ăla când un domn merge la toaletă și face pip? Și apasă butonul. Acolo nu se duce nimeni. Mi-a explicat o clientă despre ce este vorba. Este o nanotehnologie bazată pe carbonat de calciu, care s-a descoperit la animalele sălbatice, în alimente, în plombele de la măsea. Pădere drept. Păi, hai să ne gândim un pic. Dacă mâncăm cretă, facem febră? Facem febră. Așa e și cu gripele astea. Gripele astea, bolile astea, astea nu sunt de fapt gripe. Facem febră de la chemtrail și ăștia vor să credem că de la climate change. Și treaba e așa și cu durele de praf. Așa e. Păi ăștia bogați s-au apucat de lucrări. Fac niște cartiere de locuințe subacvatice acolo sus în cer. Și vor ca noi să nu vedem, logic, nu? Și aruncă cu praf ca să ne ia ochi. Corect.
Eu? De aia nu zbor cu avioanele, pentru că nu vreau să particip la distrugerea omenirii. Păi da. Bine. Și nici noi n-ar mai trebui să zburăm. Barca, toată lumea cu barca. Gata! Până aici! Destul! Suficient! Nu vedeți că oamenii, în general, nu au creier să gândească? Ce drept! A trebuit să vin eu aici, iar m-a luat gura pe dinainte, iar am vorbit foarte mult, a trebuit să-mi fie frică. Dar nu mi-e frică. Bravo mie! Că am avut curaj să vin aici și să zic adevărul! Da. Bravo mie! Bravo ție! Bine, mă, așa, bravo mea, ție! Bravo, mă. Da, așa, că în curând unde e rău. Unde dracu ne tot ducem, vă, cu avioanele astea? Fac pariu cu voi că habar n-aveți ce urmează. Ce, să, ce, bă? Ce crezi că urmează? Sare un pitic în aia. Ce ai vrea să urmeze? Striptease. Bă, nu e n-avem bar. Apă fierbinte? A, jumolește niște găini. Aerul pe care toții respirăm, soluție gazoasă, îl clasificăm. Yeah. El este deci amestec omogen, patru părți azot și una oxigen. Stai, doctor, la... Bine explicația, măi. Da. Explicația, da. El este Spooky și a venit să mă ajute. Spooky. Bravo, Spooky. A venit să mă ajute pentru că vorbeam de la dârele de la avion și fenomenul fizic care există în spatele acestor dâre și anume condensul. De ce ăla-i condens? Nu e o treabă? Deci pe noi ne condensau, nu ne otrăveau? Da. Doamnelor și domnilor, în această seară, la această oră, am pregătit special pentru dumneavoastră, direct aici, ceva mai mult decât dâre. Ce? Dar în același timp o explicație a dârelor. Logic. Condens, foarte bine, mulțumesc. Un nor. Nor. Toate dracu. Băi, băi, capul meu, bă. Capul meu, mă. Ați mai văzut vreodată live un nor realizat ca experiment? Mă gândesc. Nu. Toată viața am văzut nori, jur. Îi cream și țineam în casă. Ea are căscătorie de nori. Se realizează cu azot lichid. Care azotul lichid este, are o temperatură foarte scăzută, aproape... Eu sunt gata! Ok, doar să zic repede că are minus aproape 200 de grade. În momentul în care ia contact cu aerul, se evaporă instant pentru că aerul pentru el este foarte fierbinte, desigur. După care cu vaporii din apă se întâmplă ceea ce urmează să se întâmple. Ești pregătit, Spooky! Sunt gata! Așadar... Doamnelor și domnilor, în fața dumneavoastră pentru prima dată veți vedea ceva ce n-ați văzut și nu s-a mai văzut niciodată la un show și la o emisiune TV. Avem aici acest nitrogen lichid sau azot lichid spus, litera N, doamnelor și domnilor. Ia. Vai de capul meu! Bă, ce risipă, ce număr. Ce a rămas în capul meu? Doamne, se simte puțină răcoare. Doamne ajută, super Doamne ajută. Extraordinar. Gabriel Gheghe! S-au întors profesioniștii. Emisiunea decade. Bună seara, eu mor. Gata. Hai să începem cu... două rânduri de aplauze. Primul pentru juriu. Oamenii nu știu cât de greu e să, da, să fie aici la masă. E foarte greu. Nu te bucura. Două rânduri a zis. Oamenii se bucură când vin la un show de stand-up la un moment umoristic, dar să stai 8-10 ore să te bucuri. Așa, 10 ore să te bucuri. Și oamenii când fac sex vor mai mult, dar priapismul doare. Chiar și ăsta umoristic e dureros. Și al doilea rând de aplauze pentru publicul nostru. Apreciați-mă! De 10 ore să stai la filmare să reacționezi așa. Chiar și ChatGPT o mai dă strâmb. Și ei încă rezistă, săraci. Bravo! Tot respectul. Acestea fiind spuse, vreau să-mi cer scuze pentru oamenii care vin la stand-up și spun că se mai vorbește și urât. E adevărat. Se mai vorbește. Dar în apărarea noastră și voi mai vorbiți acasă. Nu? Hai să aplaude cine n-a jurat niciodată în ultima lună și eu îl cred. Chelul nu înjură acasă, surdo... înjură aici. Eu înjur la surdomut. Ușă. Chelul, surdomut. Înjur la ușă. El nu înjură, dar dacă vă uitați cei la mâinile lui, toți drace. Toată lumea înjură. Am avut spectacol în Bacău, într-un centru comercial, la ora 12 la prânz. Era un public copii de 6 ani. Nici ei n-au aplaudat la întrebarea asta.
Se uitau la mine și doamna educatoare că stă și noi o mai scăpăm. Ți-ai găsit jumătate artistică? Toată lumea în jurăchelul. O măcuță de la mănăstire, dacă o aduci și o monitorizezi o săptămână, o dată tot în jură. Poate nu prima zi, poate nu a doua, dar a treia zi, e 5 dimineața, e la ea în chilie, se trezește să plece spre rugăciune și îngrabă un picior de mobilă. Iisus Hristos, să fii, n-ai suficientă forță în tine să tragi aer în piept, să zici, ah, ce ghinion. Nu, când degețelul ăla ți-a izbit mobila, primul analgezic la care apelezi, ai dat doi Dumnezei, trei Hristos, te doare mai puțin degetul, nu mai mergi la farmacie după un unguent. Acestea fiind spuse, o să mă plâng un pic în această seară, pentru că am împlinit anul ăsta 40 de ani. A schimbat prefixul la mulți ani. Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Mulți înapoi! Mulți ani! Nu credeam! Nu prea poți să te bucuri la 40 de ani, că nu prea o ia nimic în sus de la vârsta asta. Eu am știut că îmbătrânesc de anul trecut. A venit primul simptom de îmbătrânire, că mi-am achiziționat prima mea husă cu clăpiță la telefon. Dacă mai are careva... Stai că mi-a citat. Da? Husa cu clăpiță la telefon e preludiu la pensie. Anul ăsta îmi vine cuponul, că are și în față un loc acolo special unde să-l ții. Acum, un alt simptom care cred eu că e valabil mai mult la bărbați de îmbătrânire e durerea de spate. Nu știu dacă ați avut-o vreodată, stima. Ai avut-o, Anticu? Da, am și trecut de 40. Da, da. Pe noi n-am trecut de 40, dar... Dar nu orice durere de spate. Ia. Ci aia care te face să refuzi sexul. Că și bărbații tineri mai au dureri de spate, dar ea nu refuză. Întreabă orice bărbat sub 25 de ani. Ăla poate să fie în accident, să fie în ambulanță la smor cu un picior betea care atârnă lângă targă. Dacă o asistentă cu țe mari care cad pe față, el e cu p***ul la te asistenta, puișor. Puișor, ai hemoragie. Ce, mă? Ce-i cu erecția acolo? Păi, doamnă, încerc să țin sângele în organism, să pierd mai puțin. Dar la 40 de ani, când te doare spatele, o dată, de două ori, a treia zi, a patra zi și a cincea zi, miracol, te trezești, nu te mai doare spatele, în aceeași zi, dublu miracol. Vine nevastă-mea, iubire, diseară. Și eu sunt diseară nimic, diseară dorm, că eu n-am mai dormit de 5 zile ca lumea. Nefăcut, am stat și mai mult de 5 zile. Dar fără somn, eu nu mai rezist. Așa că îmbătrânesc, asta se întâmplă anul ăsta. Un alt simptom al îmbătrânirii e că mă cer cu nevastă-mea de la chestii mici, nu de la lucruri importante în viață. Ne-am cam aliniat, adică ne dorim cam aceleași chestii, avem aceleași crezuri în viață. Bă, dar ne certăm de la niște c***uri. V-ați certat vreodată din cauza igienei cu partenerul de viață? Delia? Aoleu. Tot timp. Cum din cauza igienei? Hai, eu îți explic, că, știu, sună dubios. Da. Că nu te-ai spălat pe mine mă deranjează că nevastă-mea se spală prea des pe dinți. Știu că nu sună un lucru rău, dar există și prea des. Dentiștii recomandă două ori pe zi. Sau după fiecare masă. Ceea ce dacă ești sărac, e ok. Mănânci puțin, te speli puțin, consum redus de resurse. Dar nevastă-mea abuzează. Cum se trezește dimineața, primul lucru se spală pe dinți. Mă deranjează și cum se spală pe dinți, că începe la chiuvetă și după aia pleacă prin casă să vorbească cu mine. Ca și eu, bă. Da? Și la telefon. Și aia face zzzz. Ce să plime așa, de acolo. Da, prin toată casa. De ce mă spăl pe dinți, dau de mâncare la pisică, îi schimb apa, mă uit la litieră să văd dacă a mers, mă gândesc ce fac mâine, mai stau pe telefon, vorbesc, trimit mesaje. Da, Tadicu, știi cum a dat o femeie cu spume la gură și cu părul vulvoi ca un animal turbat? O am acasă. O am acasă. Eu nu așa vreau să-mi încep dimineața vorbind cu animale cu risc de transmitere a rabiei. Într-un sfert de oră își bea cafea, mănâncă un croissant, se spală iar pe dinți. Nu puteai să aștepți 10 minute, eu văd cum se scurba în familie în chiuveta. Băi, da, chiar poți să te ceri de la niște chestii. Eu, mici. De exemplu, eu n-am ajuns la ceartă, dar... S-a strâmbit. Nu, mie nu-mi place să mestești măr lângă mine, în casă. Parcă afară merge, că mai e fundal sonul ăla, dar dacă vii și mesteci un măr lângă mine în pat, nu e ok. Iartă-mă, atâta vreau să zic. La masă, la jurul, ai scos un măr cu un concurent pe scenă și ai mușcat din el, de-aia nu că ai deranjat. Dar mie îmi place să fac asta. Pe tata, ce ție nu-ți place, altfel nu-i face. Da. M-a acuzat și pe mine de o chestie, mi-a spus că nu știu să spăl corect haine. Și am zis, nici măcar nu le spăl. Le arunc în mașină, detergent, i-am dat drumul. Zice, aici greșești. Că pui doar detergent. Sunteți mai updatați? Bordea, Natanticu, Chielu, spălați hainele? Să pui balsam. Balsam. Cred, dar nu sigură. Balsam, foarte important. Așa mi-a explicat, pielea femeii e mult mai catifelată decât cea a bărbatului. Și dacă o femeie se îmbracă cu o haină spălată doar cu detergent, hemoragie în suflet, instant. Așa că trebuie să adaugi balsam. După balsam, zic, îi dăm drumul, ce? Nu, mai pui ceva. Ce? Care nu știu cine dracu face c***o, dacă vă uitați la prețul c***oului pe piață, e fix după cocaina. E cocaina locul 1, locul 2. Da? Dă-l dracu, n-are cum să coste o cutiuță atât, 48 de lei.
Ce să las droguri pentru o mașină de spălat? Încercați fără... Să vedeți că e mai puțin agitată când spală. Și la sfârșit, un capac de lichid care omoară mirosurile și bacteriile. Eu am făcut un calcul, pe noi ne costă 40 de lei să spălcă tricouri la 20 de lei luate în promoții. Dacă le porți 7 zile? Nu, mai bine le dai foc, stai în golchelul și ai și oricând. Asta e. Ai o cameră liberă? Și ultima ceartă s-a întâmplat fix așa. A ieșit din baie cu un săpun în mână, s-a uitat la mine și mi-a zis de unde ai luat ăsta de săpun. Și m-am panicat că nu știam de unde. Dar ce are? Nu miroase a nimic. Nu miroase a nimic. A prins săpunul de casă? Oho! Știi cum se făcea săpunul de casă la Tampicu? Din leșie de porc. Se punea cazanul în curte, se dădea foc sub el, de părea că urmează să ardă un cadavru, ceea ce nu era departe de adevăr. Adevărat. Când el se arunca exact, grăsime de porc, o cizmă de cauciuc, o mâță moartă, leșie, ce aveai în gospodărie, nu era o rețetă exact. Și ieșea o mâzgă așa albă care clocotea, că noi ne uitam panicați, eram bunica, cu aia ne spălăm noi? Făcea, nu, așteptăm să se răcească. Când se răcea catul ăla, îl tăiau într-o formă finuță de cărămidă, atât exista pe vremea, nu puteau să coboare mai jos de cărămidă, că noi când plecam să ne spălăm la rup, plecam trei, doi cărau săpunul și nu mergeam în față. Intrai în apă, te frecai de el, hai că ne duc să te speli. Așa e. Și o să mă întrebați, dar mirosea frumos săpunul de casă? Nu. Dar își făcea treaba. Nu doar că îndepărta jegul, ardea și primele trei straturi de piele. Ăla a fost primul peeling chimic din istoria României. De asta se spăla oamenii la săptămână, că aveau răni între dușuri, nu puteau să facă baie în fiecare zi. Și acum nevastă mea se plânge că nu miroase săpunul la nimic. Dar, ca să nu fiu doar pesimist în acest discurs umoristic, am și o chestie pozitivă. Mi-am dat seama ce ajută într-o relație să meargă relația, să meargă bine. Indiferența. Divorț. Clar. Iată doi oameni care au descoperit secretul. Toleranța. Indiferența la divorț, aș putea combina aceste două răspunsuri. Pentru cei care încă mai cred în relații. Să nu mai auzi. Ce? Să nu mai auzi? Alzheimer ajută. Bravo. Să nu mai auzi. Păreți brusc mult mai bătrân decât sunteți din sfaturile pe care mi le dați. Eu cred că o relație este salvată cât timp cei doi parteneri nu fac chestii scârboase unul de față cu celălalt. Încearcă să-ți păstrezi un pic din misterul ăla de la început. Fetelor, niciodată când sunteți cu omul ăla care credeți că o să rămâneți, să nu vă epilați de față cu el. Oh. Ăla e un moment, ai văzut o natant, nu mai poți să mai, nu mai, bucata aia s-a rupt de acolo. Eu am văzut-o acum 2 ani pe nevastă mea, nu mai sunt la fel. Am fost la preot, am fost la psiholog, nu se mai lipește la loc. Noi știm, noi bărbații, maimuță, dar nu vrem să știm că și voi maimuță. Noi credem că femeia se trage din delfin sau ceva specie mai catifelat. Am trecut pe lângă baie și am văzut-o și nu se epila ca în reclame. Că în reclame tot timpul o femeie când se epilează e cu un picior în aer ca o gazelă, cu un bic în mână ca o ninja și e... Nu, a mea era crăcănată, cocoșată pe marginea căzii. Cu bicul ăla în mână părea un avort înainte de 89. Zic, femeie, îl păstrăm! Iar voi, stimați domni, evitați de față cu ele să vă tăiați unghiile de la picioare. Ăla e momentul când ai decăzut. Femeia trebuie să... salivezi un pic după tine, să te dorea. Când te vede cum stai cu cărini și stai unghii la picioare și dacă mai și sare una, nu știu, aia nu mai găsești. Poți să o cauți în casă, aia s-a dus. Maxim o găsește ea când merge prin casă, zici, da, ce mă, zici, nu, Lego de la copii, noi n-avem copii, în gură. Tu poate. În momentul când femeia te vede cum stai unghii la picioare, tu ai decăzut ca nivel de atractivitate, ești lângă bunică tu de la țară, acolo ești. Știți, pe bunică tu de la țară, ăla care face... Și care după ce scuipă, se și uită să vadă ce a scuipat. Ia, ce a ieșit azi? Poate e un bănuț de aur. Ah, nu, tot TBC, știam eu. Și acestea fiind spuse, vă mulțumesc, mă clin în fața voastră. Bravo, bravo, Gabi, bă! Incredibil, puțin, dar pur. Frălater leșia! Noi știm că nu știm nimic despre ea. Și ea știe asta și e hotărâtă să folosească totul în favoarea ei. Doamnelor și domnilor, aplauze pentru Jessica Carlian! What? Hey! Hello! Hello! Bună! Hello. Hello! Hi, hi! Bună nice seara. To be here! Hi! Fac pariu cu tine că ia 4 like-uri. Din start, de când ai intrat, are energia aia. Păi și eu mă gândeam la fel, mă. Atunci nu mai facem pariu, doar ne bucurăm dacă le... Yeah, maybe I should tell you something about myself first. I'm Jessica, I'm 35 years old. I'm not 20 anymore, so that means I also started dating ugly guys. Yeah. Charity, yeah. Charity. Borda might have a chance. Yeah. I've been single for quite some time. I'm sorry.
I don't know. Like, I think the reason is because I don't really know the difference between dating and stalking. It's a fine line. Yeah. And I don't know when you go from, you know, cute and mysterious and totally into you into this batshit crazy psycho bitch. I don't know, is it the first text? Where are you? How are you? Do you want to hang out? Are you home? I know you're home. I don't know. Yeah, and the other difference from not being 20 anymore is I stopped waiting for my boobs to grow. So I just got this chest tattoo instead. Nice. Yeah. So now I can also be like, Kelu, eyes up here, please. Well, I'm thinking about getting kids because I'm old now. And that's why I'm here in Rome. I need to find someone to breed on, you know? So I wrote a song about that and it's called Baby Trap. Okay. Baby trap, baby. I want a kid, and God forbid, all men are crap, so I baby trap. That is a trick. When I catch a dick, I say I'm on the pill, but I'm not. Cause I am just a crazy chick who's just playing easy to pick. I know this sounds sick, but my clock is saying tick, tick, tock. Mama. I just want your jeans. I just want your jeans. I just want your I am not looking for a man, just someone who can empty his sperm and then be gone long term. It sounds like most men, but I want more sassen. I just want your jeans. No, you don't have to stay. You don't have to bring a bouquet. You don't have to pay because we're not getting married, so your friends doesn't have to pay either. I just want your DNA. You just have to lay there and I will use you like a chair. I just want your jeans. Bă, sună mai bine în engleză decât ar fi sunat în român. Clar, wow. Super. Daniel Dorin. Ala e. Good job, comedy. Bună seara. Bună seara. Mulțumesc frumos. Dorin Daniel este numele meu. Anul trecut am început să urc pe scenă la stand-up. Foarte mulți dintre cunoscuții mei se întreabă de ce. Și cel mai des zic, are probleme cu nevasta. Nu-i mai dă aia priză, s-a apucat de stand-up. Păi eu cred că așa se apucă toți ăștia căsătoriți de stand-up, n-ai prea multe opțiuni în căsnicie, te apuci de stand-up sau divorțezi. Și mi se pare normal pentru că unul dintre cele mai frecvente motive de divorț este acela că femeile au impresia că ce se întâmplă în comediile romantice, în filmele romantice, e adevărat. Petale în cadă, cină romantică, mic dejun la pat, da, cam astea sunt așteptările lor. Și de fapt cel mai des în căsnicie aud: iubi, mai adus și mie o bere? N-ai văzut unde mi-am aruncat ciorapii? Mulțumesc. Și de ce vine măta iar pe la noi? N-a mai fost și anul trecut? Așteptările bărbaților sunt similare, doar că vorbim de filmele porno. Cătușe... Nu, nu, fără cătușe, fără cătușe. Fără cătușe, am vrut să zic. Latex, cizme înalte, cravașă... Nu, fără cravaș. Cravată. Iar noi în căsnicie cel mai des auzim: nu că mă doare capul. Da. Nu că mi-a venit.
Da. Da. Și... Nu. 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 Da. Continuă, scuze. Nicio problemă. Natandicu ori nu știe nimic, ori o joacă prea bine. Acum, persoanele necăsătorite, aș vrea totuși să nu intre în panică, că există șanse să facă sex și după ce se căsătoresc și este foarte ușor de ținut evidența, da. Anul trecut odată, anul ăsta mai rar. E simplu de ținut minte, iar ziua cu cele mai mari șanse să faci sex este de ziua ta, nu de ziua ei. De ziua ei se termină repede. Buchet mare de trandafiri, cină romantică, bilet la spa și după ce ajungi seara cu ea acasă, zice, iubi, să știi că a fost minunat, m-am simțit foarte bine, dar eu am o mică migrenă. Și până te dezbraci tu, ea adoarme. Adoarme și începe să sfore. Pentru că femeia, după ce se căsătorește, începe să sfore. Bine că nu scrâșnește din dinți. Păi s-ar putea să facă și asta. Și atunci e mai bine să stai liniștit. Dacă scrâșnește din dinți, nici măcar să nu încerci. Acum cam așa stau lucrurile de ziua ei. De ziua ta merită să încerci și tu să-ți faci fantezia sexuală pentru care te-ai căsătorit. Și faci o comandă la un sex shop online, îți vin nebuniile alea, te duci mai repede acasă, le întinzi pe pat, îți dai și cu un gel din ăsta întăritor. Da? Păi nu riști să... Nu se ridice pionierul la ecluză, da? Ustură panorama aia de gel, zici că e arifie de aia chinezească, de aia roșie, așa? Ce-i sufletelul tău în momentele alea, nu știe nici dracu, da? În fine, la un moment dat se aude ușa, intră, face doi pași și se oprește. Femeia, fiind prădător, simte pericol. Ele au un simț special care le permite să afle când am vrea noi să intenționăm să facem sex. E, și ăla se aprinde imediat. Începe să meargă spre dormitor, ea nu știe unde ești, dar simte că e pericol acolo. Bine, la mine s-ar putea să fie de la arifia aia chinezească, că mirosea ca dracu și cred că venea după miros acolo. Ajunge în ușa dormitorului și te vede pe tine. Îmi vine cu astea sexuale. 4 de dat primești. 3-4 de dat. Pe pariu? Faci 15 de dat? Eu zic că prinde, da. Te vede pe tine, se uită la necazul după pericolul de pe pat, se mai uită o dată la tine, tu atunci începi să-ți dai seama în ce mare belea te-ai băgat și când se uită la tine... Domestic, mediocre. Se mai uită o dată la tine și zice... Să o îmbraci pe băta în zoro, mă, perversul dracului! Vă mulțumesc frumos! Cristina Botezatu! Bună seara! Salut! Am foarte mari emoții pentru că asta este prima dată pentru mine când fac asta. Am nevoie de încurajări, mă rog de aplauze, mulțumesc! Mulțumesc. Am zis asta mai mult pentru bărbați, pentru că am observat că le place să audă asta, că e prima oară. Chiar și când e a doua oară, tot cu el. Cristina Botezatu a intrat în scenă cu o agățătoare, așa se numește, în stand-up asta, cu e, pentru prima oară, să mă aplaud de cine m-a văzut prima oară și aplaudă mea. Ha, în sfârșit e prima oară și pentru voi. Și am zis, hai că e bine. Eu sunt mai de la țară și când am venit prima dată la oraș, mi-a fost foarte greu. Nu-mi venea să cred că mergeam pe stradă și nu vorbea nimeni cu mine. Nimeni să mă întrebe, merge treaba, merge? Un Doamne ajută! Și cel mai greu mi-a fost când am fost prima dată cu avionul. Pentru că sunt foarte multe chestii pe care trebuie să le faci când ajungi la aeroport și mă gândeam că nu o să mă descurc. Și ce am făcut? Am căutat pe internet pașii. Ce faci prima dată când ajungi la aeroport? Și scria, cauți poarta de securitate. Bun, am ajuns la aeroport, m-am uitat, nu era nicio poartă. Și eu am crescut la țară. Eu am văzut porți toată viața mea. Dar nu era niciuna în aeroport. M-am așezat până la urmă la o coadă și știți momentul ăla când te simți un pic bine că parcă știi ceva? Erau tăvile alea de plastic și am zis că hai că nu sunt chiar praf. Nu-s chiar bătută în cap, astea știu la ce se folosesc, am citit pe net. Am văzut oamenii își luau câte două, trei. Eu mi-am luat una singură pentru că eu mănânc mai puțin. Și m-am așezat la următoarea coadă, unde trebuiau să te controleze. Și trebuia să treci prin ușă. Era un toc.
Și m-a pipăit o leacă, dar foarte pe deasupra. Și oricum la mine, dacă nu mă pupi, e degeaba. Păi du-te la Târgu la poarta Sărutului. Acolo tot un fel de tochie. Și acolo chiar se pupă oamenii. Și a venit un nene să-mi zică că mi-a găsit ceva în traistă. Băi, mi-am luat o panică. Am zis că să vezi că mi-a pus cineva droguri. Băi, deci în momentul în care mi-a deschis fermoarul, s-a auzit zâp și am văzut negru în fața ochilor. Zup, zup. Și îmi scoate din traistă și mi-arată un cuțit. Da, e un cuțit, ce-i cu el? Domnișoara, acesta este un obiect letal. Cuțitul? Tu n-ai văzut bătăi la mine, la Ruginoasa? Sunt unii, se întâlnesc o dată pe an cu niște căciuli de piele, de oaie, și șcară ciomegi în cap. Și asta numai de distracție. Și îmi spune, va trebui să vi-l reținem. Eu eram super bucuroasă că am scăpat, eram, dar luați-l, că o-i găsi eu cu ce să curăț cartofii la Londra. Și până la urmă m-au lăsat să trec, dar știți de ce? Că le-am zis că-s moldoveancă. Și întreb, și ce fac mai departe? Și îmi spune, mergeți drept înainte la poarta de îmbarcare. Ok, am înțeles. Și ce fac când ajung la poartă? Strig? Da, nu m-am mai suit în avion, că nu l-am găsit. Dar intenția contează, nu? N-am înțeles niciodată vorba asta cu intenția. Și avem și vorba aia cu să apreciem intenția. Pare că la noi intenția e de mare valoare. Eu nu sunt de acord. Știți de ce? Pentru că eu când aveam 14 ani, la un moment dat a existat o intenție să-mi crească țâțele. Și s-a oprit la intenție. Credeți că apreciază cineva intenția? Exact, nu. Eu vă mulțumesc, voi rămâneți special pentru mine, pentru că ați fost primii, vă jur. Cicuța Radu! Bună seara! Când am apărut pe scenă, m-am gândit că o să vină cu de-astea, cu... Vai, ce grea e viața la țară! Iu! Nu-mi vine să cred, visez? Nu. Ba da. Visez, nu? Ia, ciupiți-l așa. Bordea, mai luat tare de la început, să mă ia dracu. A, e clar. Aplauze, să rămână, doamnă, bine ați venit! Prietenul meu cel mai bun, care îl iubesc din suflet. Cine? Nu vă vine să credeți cine este. Cine? Cine? Chelo. Nu cred. Mor de el. Atât. Da. V-am adus cât un fir de praz. Haideți. Da. Oltenesc, de la Balș. Primiți. Haideți, doamnă, apropiați-vă cu pomana. Suntem încă vii, ne suflăm singuri în lumânare, dar apreciem prazul. Uite, bă, cum arată, bă, praza de la asta. Pentru dumneavoastră. Uite, cel mai subțire, cel mai... Pentru doamna Delia. Doamne ajută. Auziți, doamne Delia, doamne ajută. Doamne ajută, vă dea prost. Pentru Nathan Ticu. Eu aș vrea sticla. Ai vrea sticla? Da, doamnă, că da, eu nu mă dezic. E ceva tare. Cât de tare? Se ridică rău de tot. Ia să vedem. Doamne, uite, ajută. Bordea, că am și eu greutăți în viață. Bordea, pentru tine am altceva, dar când ieșim afară. Da. Aolo! Aolo! Știi? Știu. Totuși, Nathan Ticu, îți las unul. Iau, doamnă, și asta. Poate rămâne doamna Lizzie în pană și... Poate rămâne doamna Lizzie în pană. În pană de? Praz. De ciorbă de praz. A, deci am un sac. A venit doamna cu frazul, cu o veselie fantastică. Am prăștia cu praz pe acolo, a dat cu rachiul noi. Doamna Gicuța e aici de la începutul interviului, nu știu cum să vă explic. Olfactiv e încă cu noi. Știi cum? I-a venit așa timidă cu sacoșa aia cu praz. Hai să vă dau ceva. Mă gândeam că n-am mai avut genul ăsta de doamne care vin, fac strigături de la anunț sau așa. Așa. Eu în viața mea am vrut să mă fac cântăreaț. Deci mi-a plăcut enorm să cânt. Orice. Oricum când la anunț, botezuri, mormântări, revoluții. Cânt peste tot. Dar știți, am făcut câteva versuri. Așa în general, pentru toată lumea care au fete. Îmi cer scuze pentru vocabularul zrințuros, dar maestre Cornel, haide să începem! Hai, maestre Cornel! Hai! E atent, maestru Cornel! Ce place de ea! Zrințuros, vocabular zrințuros! Ore! Fetele lui tata,
Ia-uzi! Am acasă două fete, nu le-aș mai avea. De gămăsa le-a făcut, le-a plăcut. N-au învățat ca să coasă sau să facă ceva în casă. Au luat cu lopata fetele lui tata.